Am experimentat ceva nou, pâine fără gluten. Într-un bol mic am adăugat un plic de drojdie uscată, puțin zahăr și 100 de ml de apă. Am pus bolul deoparte și am lăsat drojdia să se activeze. Apoi, într-un bol mai mare în care am frământat ulterior aluatul, am adăugat tărețe de psilium și apă caldă. Psiliumul absorbe apa și se formează un gel. Peste acest gel am adăugat un amestec de făinuri fără gluten. Găsiți exact detaliile în descrierea acestui video. Apoi am turnat drojdia activată și am amestecat. Am adăugat sare, ulei de măsline, continuând să amestec până când totul s-a încorporat complet. A rezultat un aluat lipicios, dar omogen și destul de ferm. Am transferat aluatul într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. Aluatul este mai degrabă o pastă groasă decât un aluat clasic de grâu. L-am nivelat cu o furculiță, astfel încât să ajungă bine în toate colțurile și l-am acoperit lejer cu un prosop. A dospit aproximativ 30 de minute. În funcție de temperatura camerei poate dura și mai mult. Aluatul ar trebui să crească cu circa 50%. Am introdus tava în cuptor la 180 de grade Celsius și am copt pâinea timp de 50 de minute. Am scos pâinea din tavă, am lăsat-o să se răcească pe un grătar metalic, abia după ce s-a răcit complet am feliat-o. Sincer, nu aveam așteptări prea mari, dar arată chiar foarte bine. Eu sunt mulțumită de prima mea pâine fără gluten și cred că am descoperit un nou domeniu în care voi mai experimenta. Poate data viitoare încerc cu maia în loc de drojdie. Voi ați fi curioși să experimentați așa ceva?